la tutorialul numărul 2, astăzi împreună cu Marius. Salut! Cum să băgați o muzică pe telefon, din calculator, nu luat de pe internet. Foarte simplu, aveți nevoie de formatul MP3, eu uitați melodia asta de aici, am luat-o eu. Voi puteți să luați orice melodie. Da, ați văzut. Trebuie mai întâi să vă conectați USB-ul la telefon. Imediat o să fac și eu. Gata, s-a conectat și va apărea ceva de genul ăsta pe ecran. Și pentru cei care aveți Windows 7, nu vă temeți. Stați să reagez microfonul ăsta că e handicapat. Da. Acum apăsăm pe Open Folder Review. Unde aveți voi muzica, o puneți. Eu o pun la Music. Unde are el aici? Scoatem din downloadări asta și o punem aici. Și melodia va rula foarte simplu. O vedeți aici. Trebuie numai să... După ce instalați asta, intrați în folderul la telefon acolo unde aveți voi astea. Și foarte simplu o deschideți. Puteți să băgați și jocuri așa, eu am băgat multe chestii. Și primiți că merge. Da, deci v-ați convins că merge. Da, sper că v-a plăcut la toți acest tutorial. Eu am fost Georgian împreună cu Marius. La revedere! La revedere, închidem. Da. Bye bye.